Astăzi ne revedem la Agraria 2022, cel mai important târg din Transilvania. Vă așteptăm în standul E11 pentru a vă prezenta următoarele tehnologii. Gama de tractoare de la Massey Ferguson și Solis, dronele agricole ADT, tocătoarele de la MDB Green Climber și Agrimaster, echipamente pentru zootehnie de la Metalfax și Samas, tehnologie pentru prelucrarea solului și semănat, convențională și neconvențională de la Unia și Agromas, remoși pentru transport de la Metalfax. Și nu în ultimul rând, tehnologia de valorificare a producției secundare din fermă prin brichetarea paielor Biomaser. Dacă nu ai reușit să ne vizitezi standul, te așteptăm la sediul nostru din Biharia sau pe www.panagrotech.ro.